Cum se reprezintă durerea? Unde este cel mai rău? Umerii. Umerii? Și cum se lasă durerea? Mâinii jos și mai de pe aici. Cu inflamație pe mâini, nu? Da. Ok. Tot ăsta bun. Ok, și înapoi? Oh! Exact. Bine, o mână la ceafă. Capul sus. Moale, la mine. Cealaltă. Piept și îl dăm afară tare. Îl dăm afară. Încă o dată. Tare. Bun. Tare. Bun. Îl dăm afară tare. Și invers diagonală. Perfect. Tragi mai în piept. Îl dăm afară tare. Tragi mai în piept. Tragi mai în piept. Încercați să faceți fix tot ceea ce vă dorește. La cervical, dorea dacă le aplecam, dacă ridicam mâinile? Da? Acum, dacă operăm mai bine.